Ta mulțumim, rugând cu umilință nemăsurată și neîncusă ta milostivire, ca precum ai binevoit a primi acum rugăciunile robilor tăi și cu milostivire i-ai învrednicit a li se împlini cererile, așa și de acum înainte învrednicește-i a spori într-o dreapta credință, în dragostea cea către tine și cea către aproapele și într-o toate faptele cele bune și a dobândii ale tale binefacere. Împreună cu toți credincioșii robii tăi, mântuiește-i de toată rea întâmplare, dăruindu-le pace și liniște. Și ne învrednicește toți ca totdeauna a grăi și a cânta ție și celui fără de cit al tău, Părinte, și preasfântului și bunului și de viață făcătorului tău, Duh Dumnezeului, slăvit într-o ființă. Slavă ție, Dumnezeu!